plictiseală. Acest șofer a găsit o altă metodă să uite de drumul lung. De unde veneați? Atunci unde vă duceați? Nu știu. La un moment dat știa unde trebuie să ajungă. Ca să-i fie drumul mai scurt, șoferul de tir a luat un bărbat la ocazie pentru a mai vorbi una alta. Navetistul a deschis conversația cu o sticlă de vin și l-a cinstit și pe șofer. Cu cine ați mai fost, domnul Mutu, în cabină? La ocazie, știu. La ocazie? Zice că a luat un cetățean la ocazie. E pusă și vinul. A băut până a văzut șoseaua mai lată decât era, așa că nu se putea hotărî pe care dintre drumul să rămână. Nu a oprit și a continuat deplasarea, mergând de asemenea în zigzag. Participanții la trafic din spate ne făceau semne disperate că trebuie să-l oprim. L-au sumat să oprească și a oprit, sau cel puțin așa credea șoferul. Asfaltul încă se mai mișca sub tir. Am deschis portiera capului tractor și am tras una de mână, am oprit motorul. Ați consumat băuturi alcoolice? Dar vinul din tir al cui este? Vinul, sticla de vin. Ce vin? Vinul din cabina dumneavoastră. Că nu e cabina mea. Dar cui e cabina? E o mașină. Corect, dar nici mașina nu e a lui, ci a unui patron care a auzit de beția trasă în trafic de angajatul său. Vorbiți cu șeful dumneavoastră de la Vâlcea. Șeful dumneavoastră de la Vâlcea. Vorbiți, spuneți, al dumneavoastră la Vâlcea. Vorbiți în telefon. Da. Nu știu, domnule, nu. Dacă dădeați peste un om, peste un copil și-l omorați. Dacă și cu barcă, se punea într-o barcă. Știți dumneavoastră cum e? Nu sunt controlat, eu sunt un prost. O sinceritate sfâșietoare, însă nu a impresionat pe nimeni. Polițiștii au luat permisul și pâinea de la gură 3 luni șoferului, cel puțin 3 luni. Și asta pentru că nici patronul său nu pare să-l mai primească înapoi.